Rusul și astăzi jucăm alte joculețe din astea abandonate, astăzi jucăm vreo 5. Da, astăzi, dacă, bine, nu știu dacă ați observat, dar în ultimele 2 episoade care le-am făcut cu Samurai și acum încercăm să jucăm jocuri mai recente. Da, asta voi încerca foarte mult în ultimul timp, dacă ați observat. Vreau să jucăm acum jocuri mai recente. În 3 episoade vom juca mai recent și după aia vom juca ceva mai vechiut. Cam asta este asta cam o să fac pe canal de acum. Și văd că e un hobby. Ia, hai să încercăm să facem și un fel de tycoon hobby. Personal am mai văzut așa ceva, hobby și tycoon. Dar sunt curios. Dar nu-i făcut să poți să treci pe lângă. Și cum am murit. What? Ai că am sărit pe gol, un gol sau? Ia stai. Ia, să nu uit așa. Eu mor. Aulei, bă, dar nici nu-i distanță, frate. Sau? Nu-mi dau seama, mă, e distanță între blocuri. Nu știu. Dar pur și simplu e doar un tycoon hobby. Ia, la tycoon. Hai să din tycoon, până la urmă. De ce zic că e mai recent jocul ăsta? Pentru că arată că data lui arată că acum vreo a fost updatat prin 2024, 2000. Multe jocuri lansate în 2010-2009 pe acolo și cumva au fost abandonate după. Și da, hai să vedem următorul joc. Și acum habar n-am. Suntem în lumea dulciurilor sau? Ce-i treaba asta? Ok, nu trece nica prin dânsa și cumva e un bloc stabil, ok. Aici stă cineva. E cineva în server? Nu. Da. Deci văd că multe jocuri sunt făcute în perioada 2009, dar cumva v-am mai zis. Au mai fost updatate cu timpul, dar developerul Shock am pierdut interesul pe jocul ăsta și jocurile astea de fapt. Și de asta cred că vedem jocurile astea mai așa, pentru că cumva s-au mai făcut update-uri mici sau mai mari. Acum contează ce a mai făcut developerul și cumva și-a pierdut interesul pe joc. Și cam asta e. Îmi place că poți să intru în casă de la oameni, dar ia să vedem. Pare un fel de hartă de CS sau așa de genul, parcă. Nu știu de ce îmi dă impresia. Da, se vede că e făcut jocul ăsta cumva, e adaptat mai în timp, să zic. Și da, cam asta e ideea cu jocurile astea, v-am mai zis și în episoadele trecute că mulți developeri fac jocuri, le lucrează bine, dar sunt abandonate pentru că nu oprim jocurile și algoritmul a Roblox-ului e foarte dubios, cum dă jocurile. Bine, în principal trebuie să ai și un nume original în felul său, adică folosești horror game, gândiți-vă că sunt trilioane de jocuri care se numesc horror game. Ai ideea, care să zic. Și sunt multi copiatori de la alte jocuri. Și asta e cam rău, să ne cer. Și am auzit că chestia ăștia de la Roblox vreau să ne scoată fețele astea realistice, adică fețele astea stabile. O să ne bage ceva mai realistic și să ne ștergă poziția R6. Bă, sincer, prostia asta nici eu nu sunt de acord, pentru că sincer ar trebui păstrate această animație și această față simplă, pentru că totuși mie nu prea îmi plac astea animate, arată foarte tâmpit, arată ca, nu eram zic eu cum, arată foarte oribil și în primul rând că e cam horror, adică tu ești obișnuit pe Roblox nu să clipești și să poți deschide gura, what? Pe caracterul ăsta, adică cumva el clipește și e foarte ciudat, adică tu ești bine, e fain că face jocul mai realistic, face Roblox mai realist, dar eu aș fi de o părere să nu le șteargă, pentru că Roblox-ul până la urmă este un joc cu oameni de Lego și așa trebuie să rămână până la final, nu? Dar văd că e îngrăbeala asta. Ok. Fiind joc vechi, îți dai seama, nici nu prea să chinuia lumea să facă drepturi, adică să facă rotituri, chestii din astea, adică nu prea să chinuia lumea pe atunci. Adică asta cred că nici nu-i terminată.
Adică nu știu ce, despre ce e vorba în joc și ce trebuie să fac, să mă bag cu lumea. Ce asta, piatră? Vrea să simulezi o peșteră. Dar numai peștera arată asta. Zici că e ceva fecal, așa arată. Asta e o casă. Ok. Și cum ajung? Ok, așa. Mi-au răspuns singur. Hai să vedem ce în casă să-și pe aia. Închidem episodul. Ăsta închidem. Ne ducem la următorul joc, scuzați-mă. Nu pot să trec acolo. Aici sus sunt doar așa niște cămăruțe. Ia. Mă, și gândiți-vă ce s astea. Ok. Anime-uri. Sau cam așa mi se părut că am văzut acolo. Și haideți să ne ducem la următorul joc, că deja ne-am cam lungit. Sincer să fiu cu voi, jocul ăsta chiar arată bine. Adică, fără să mint, bă, așa arată chiar mai bine. Mă duc și gândul cu jocul ăla cu peștera, dacă știți, din care am mai jucat un joc tot așa, simțea ca o peșteră, dar, bă, frate, de jocurile, deci jocul ăsta chiar și ăsta e bine făcut, bă. Gândiți-vă că pentru jocul ăsta cineva a stat cu orele, de fapt. Adică, bă, să stai să faci fiecare, să faci fiecare detaliu din jocul ăsta, ți-a, cred că, mult. Adică, e un joc de respectat, dar, din păcate, developerul nu a mai lucrat, cred că au mai lucrat, dar l-a abandonat. Și asta e cam rău. Da, și când gândești că unii oameni, bă, au creativitate bună, adică sunt oameni creativi, cu adevărat, frate, și muncești pentru un joc de ăsta și nu este apreciat. Pentru că gândiți-vă că casa asta e făcută manual. Adică fiecare bețișor de aici din la geamul ăsta de gratii nu e făcut de pe cu AI-ul. E făcut manual pentru că 2017, 2016 pe acolo e făcut jocul. Nu era AI-ul ăsta cum e acum și pur și simplu făceai de unul singur. Adică arată bombă jocul și păcat că nu joacă nimeni. Na, asta e viața, n-ai ce să faci. Cam așa e algoritmul YouTube Roblox-ului, unul foarte prost. Și nu am înțeles niciodată logica asta, adică bă, sunt jocuri care arată de 10.000 de ori. Ori nu știu de ce nu prind, asta e treaba, nu au prins jocurile astea. Adică... ok. Ce să vede textura. Deci, e mișto jocul. Wow. Hai să ne vedem, să ne ducem la următorul joc. Și cam așa e tot episodul ăsta bazat pe jocuri de explorat mai mult. Jocul ăsta chiar nu m-am jucat foarte mult, să știți. Da, și ăsta e un joc mare, frate. Măi, ce trebuie să fac în jocul ăsta, ia? Fly. Ok. Wow. Nu-i cumva un simulator de păsări? Adică cam așa ceva de genul? Nu-i de pasări, dragon. Greșeala mea. Ok. Deci înțeleg jocul. E un joc care îți faci rost de dragon și zbori pe aici. Dar la început am crezut că e pasăre, nu-i dragon, dar am văzut acolo că scrie dragon și mi-am dat seama că nu-i pasăre. Ia. Aici un copac. Berry. Trebuie să-l hrănești. Bă, adică arată bine, ăsta chiar e mișto făcut. Și ăsta e fain. Te lasă să-ți hrănești dragonul. Bă, chiar tare. Controlat o să-i cam ciudat. Dar așa, bă, ca joc sunt goale, bă. Deci extrem de mari. Bă, sunt așa de goale. Așa poate era pe atunci, pe Roblox nu prea era conta așa de mult fiecare detaliu să-l bagi. Poate, așa era pe atunci. Și poate creativitatea te ajuta, poate. Dar mine, e 2009 pe la urmă, sau pe 2008, adică îți dai seama că jocul arată cum arată. Dar, n-ai cotro. Haideți la următorul joc. Și haideți. Și
Cam ăsta e numele jocului, Rock'n Real. Alt joc care și ăsta e bine făcut și tot nu are playeri. Uite cum se vede zona asta, wow. Uite, bă, cât are zone, băi, prea, e... Și ăsta deja arată bine. Adică, uite, tabelul elementelor chimice sau, bine, radioactive, gazoase, lichide sau cam asta pe acolo. Uite, pizza, bă, deci, fiecare detaliu, să stai să aceasta chiar mi-ar lua un an să jocuri de genul. Nu atâta. Adică e la alt nivel și jocul ăsta. Na, unii oameni chiar au o minte bună și fac niște chestii frumoase, să știți. Dar din păcate nu prea sunt apreciate sau nu prea sunt jucate. Na. Fiecare meu special în felul lui, să zic. Da, și joc, bă, deci arată bine. Da, și în momentul ăsta nu mai eu sunt joc. Pentru că, na, fiind un joc mort. Bine, la ideea acestei serii, jocurile abandonate la această serie este numai jocurile, cum îi zice, abandonate, adică care nu mai joacă nimeni. Abandonat înseamnă și developeri și are mai multe treburi. Nu mai se joacă nimeni. 2. Nu mai developerul cam a uitat de joc sau nu mai are contul. Și cred că mai are mai multe chestii treabă de ce mai sunt jocurile populare. Sau de ce? Bine, în principal sunt abandonate pentru că sunt jocuri care nimeni nu le joacă. Unele au 300k de oameni care, adică da, e mult, dar totuși e puțin pentru un joc de genul. Și asta e ideea, ca jocuri abandonate care sunt cumva făcute în anii respectivi și sunt uitate. Adică nu au avut șansă, nu au devenit populare și cumva developerii au văzut că jocul lor nu sunt apreciate și au lăsat baltă. Cam asta e ideea serii. Să jucăm jocuri făcute de altă dată, dar cumva neadatate cumva, în timp. Și asta e ideea. Și acest cam toate treburile din joc. O bicicletă și cam asta e toată harta, deci wow. Deci, cam atât pe acest episod, fraților. Eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat. Pa, pa!